Salut! Facem și noi o chetă să luăm bere. Avem 3 lei. Aveți și voi vreun ban? Nu. Ies afară din casă. Ce să fac? Mă duc la Donaris. Sunt fumat, încerc să fac o chetă. Sunt sărac, 2 lei am de la mamaie, i-am tirat. Am făcut rost de 8 lei. Îl luăm o bere, acum durerea se transformă în plăcere. Stau pe Donaris cu vagabonții mei. Vino mai încoace să băgăm niște chei. Mă tolănesc pe bancă, fumez o țigare. O fac poște cu băiat de la ziare. O mașină s-a oprit, a coborât un haladit. Banii la aparate au pierit. Maiorescu e în față, liceul meu iubit. Îmi pare rău de el, a ajuns prăpădit. Patroclă și fetița la transpate. Până și bancărul o cântă pasta. Frate. Mai bem o bere și încă o bere sau mergem la Beleaua? Hai, fraților, săriți cu loveaua. Abia aștept să-mi iau gramul de partaf. Uită-te la mine, sunt pilaf. Minore l-au aterizat, sunt tripat. Le dau o bere și pe rog le-a combinat. La Donaris mulți au încercat să vină doar la biserică ca să ia lumină. Îmi vine să mă piș, mă duc la WC-ul. Am mai șmecher decât deceneu. Așa trăim noi, seară de seară. Mai ales acum când este vară. S-a făcut dimineață, fraierii se duc la muncă. Se roagă la Dumnezeu ca banii să le ajungă. Asta e povestea vagabonților de aici. Veniți la Giurgius și o să fiți bine primiți. Aha, droguri. Nepra. Ia, bagă ce vrei, frate. Nu, frate. Niște astea. Ai o țigare cumva? Ai o țigare cumva? Țigare, păi nu.